Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, a început citirea cu 3 de bâte. Parcă avansezi ușor, ușor, mai pui un pas înainte. La baza pachetului avem ermitul și valetul de cupe și îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni, zodia Fecioară. Văd aici pe cineva care îți poate adresa o invitație, fie o invitație la liniște, fie o invitație într-un loc retras, într-un loc liniștit. De asemenea, văd aici și o conexiune cu o persoană care este foarte matură. Este vorba despre cineva care are o experiență foarte mare de viață. Este vorba despre o persoană care e mai înțeleaptă, e mai retrasă. E ca și cum cineva aici ar fi specialist pe un anumit domeniu. E cineva care privește totul încet și sigur. Și, de asemenea, poate să fie vorba aici și despre cineva care pur și simplu poate să fie într-o stare de oarecare supărare, să știți. Poate să fie cineva care duce dorul, da? Sau poate o persoană care parcă nu prea se poate bucura de ceva anume. Pentru tine 3 de bâte. Pentru tine văd aici că pui un pas înainte în legătură cu ceva anume. Îmi apare o primă bucurie, o primă victorie, un drum pe care îl faci către cineva anume, dar și cineva care poate face drum către tine. Hai să vedem despre ce e vorba. 5 de bâte. Da, 5 de bâte. Oarecare ceartă aici, agitație. Pajul de monede, 10 de monede. Are legătură, nu știu, cu ideea de casă, de familie, poate acolo sunt niște discuții ușor în contradictoriu, fie discuții care pleacă de la bani, fie discuții care pleacă de la o persoană nouă, de la o persoană mai tânără. Mai vreau o carte. Steaua. O legătură cu zodia Vărsător. Steaua, de asemenea, aici poate să însemne un adevăr. Steaua poate să însemne o veste bună pe care o primești. E și un moment aici în care, uite, parcă vezi o lumină de la capătul tunelului. Poate să fie, uite, și o veste bună în dragoste. Cineva care își dorește să se apropie de tine sau e cineva care e prezent deja în viața ta. Pentru casă avem cavalerul de monede. Poate aștepți un pachet, poate unii aveți de făcut un drum în interes financiar, vă vine cineva în vizită cu ceva în mână, cu un cadou, cu o propunere, cu ceva. Hai să vedem despre ce e vorba pentru casa ta. Asul de spade, 4 de cupe, da? Pentru casa ta. Uite, o veste, o propunere. Ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine. Poate să fie vorba și despre un nou început. Pentru alții simt eu aici că parcă ceva se mișcă prea lent și parcă lucrul ăsta nu prea vă place. Șase de monede. Primești bani, dai bani la rândul tău. Găsești un echilibru din acest punct de vedere. 8 de bâte. Uite, parcă, nu știu, faci comandă online, da? Sau îți vine ceva. E și un moment de mai multă pasiune, văd eu, în casă și în familie. Ceva ce-ți place. Poate să fie și o victorie. În curând, 4 de bâte. În curând văd aici o întâlnire cu o persoană dragă ție. Văd aici că petreci, te bucuri de ceva anume. Tot în curând poate să reprezinte aici și o persoană care își dorește să se apropie de tine, cineva care își dorește să te invite undeva. Dar pentru alții, uite, poate să fie pur și simplu aici o atmosferă bună pe care o aveți. Fie la locul de muncă, fie undeva anume.
6 de bâte. În curând o victorie, o bucurie foarte mare pentru tine. Mai vreau o carte. 9 de monede, uite, e o bucurie mare legată de bani sau legată de ideea de stabilitate. Poate să fie și o bucurie mare legată de ideea de încredere pentru unii dintre voi. Roata destinului, da? Deci e clar aici o schimbare foarte mare de direcție. E clar aici vorba de o rupere bruscă a unei situații. Și avem moartea, îndrăgostiții, marele preot, deci cineva care e foarte hotărât. În viitor, cavalerul de bâte. În viitor văd aici o persoană foarte pasională, foarte energică. E cineva care își dorește să se apropie mai mult de tine. Este vorba despre o persoană cu sufletul deschis. Cineva care se grăbește foarte mult, mai văd aici. Dar pentru alții poate să reprezinte pur și simplu și un personaj care ia aici lucrurile încet și sigur. Încet și sigur, rapid, da? Rapid și fără să se asigure. Regina de spade, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Această persoană poate să fie mai dură, această persoană îți poate cere o părere sau îți poate cere ceva. Soarele, 7 de monede, o legătură cu zodia Leu. Uite aici o veste bună legată de bani sau poate să fie o veste bună legată de trecut. Pajul de cupe, o invitație pe care o primești, cineva aici care îți face o propunere. Dar ce văd eu aici, că e ceva legat de o femeie. E o femeie mai dură, e o femeie care fie poartă uniformă, fie este vorba despre o femeie care lucrează la stat, o femeie care lucrează cu actele, poate e vorba de o femeie mai tăioasă din fire. Cinci de spade. Ceva nu place, nu știu, poate să fie și cineva care profită de o anumită poziție în care se află. Ce nu știi tu, 9 de bâte, o persoană foarte obosită, o persoană care se simte așa la pământ. De asemenea, ce nu știi tu aici poate avea legătură și cu o persoană care e, care e temătoare sau o persoană care se simte îngenunchiată. Regele de cupe, cavalerul de spade, 8 de spade. O legătură aici cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. E un personaj foarte ușor de influențat, foarte, foarte sensibil și omul ăsta are ca un fel de obsesie aici în ceea ce te privește pe tine sau omul ăsta are ca un fel de obsesie la modul general vorbind. Poate nu doarme bine, poate are niște probleme, poate are ceva de spus, se simte ca la închisoare. Regele de monede, mai avem și un 3 de spade. Posibil o problemă aici cu un bărbat. E o problemă care ține de bani pentru unii dintre voi. Sau poate să fie vorba despre o problemă care are legătură cu sănătatea cuiva. Mai văd. Mai vreau o carte. Patru de spade, 3 de cupe. Ce nu știi tu? Ce nu știi tu are legătură cu o persoană aici care, să știi că se simte, nu știu, retrasă, e o persoană care, pe de o parte, se bucură de viață, dar, repet, pe de altă parte, omul ăsta parcă are niște probleme aici. Hai să vedem ce spune și acest tarot cu toată povestea asta. Hai să vedem.
Și avem așa, judecata, cadoul și casa. Deci cineva care, nu știu, vrea să-ți facă un cadou pentru casă, cineva care își dorește să se apropie de tine mai mult, poate cineva care îți face o surpriză. Avem femeia, soldatul, moartea și bărbatul. Deci parcă e o hotărâre oficială aici pe care cineva a luat-o și de care încă nu ți-a spus. Boala și văduvul. Poate e cineva care are o problemă veche, fie de sănătate, fie problema asta are legătură cu o pierdere care s-a mai petrecut. Deci e ca și cum persoana asta a mai pierdut ceva la viața sa. Avem copilul, speranța și Constanța. Deci cineva care speră aici la un nou început, cineva care speră la ceva nou, o relație nouă. Poate să fie vorba și despre o persoană care își dorește un proiect nou cu tine. Poate să fie și asta. Hai să vedem în continuare. Pe neașteptate, 5 de bâte, pe neașteptate un conflict aici care poate să apară, fie legat de gelozie, fie e vorba de un conflict care ține de muncă, poate are legătură și cu un joc, cu un fel de provocare, dar pe care zic eu că o depășești cu siguranță. Uite, avem 7 de bâte, deci pe neașteptate cineva aici are curajul și iese la atac. Cineva are curajul și spune lucrurilor pe nume, cineva are curajul și vine către tine. Dar e cineva care cumva își apără foarte, foarte mult principiile de viață. Regele de spade, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Este vorba despre un personaj care are planuri foarte bine puse la punct, care are strategii foarte bine puse la punct. Ermitul, o legătură cu zodia Fecioară. Tot ermitul ăsta poate să reprezinte și un personaj mai tăcut, mai izolat. Este vorba despre o persoană care nu prea știe ce își dorește. Acum, ermitul ăsta, uite, a ieșit la baza pachetului. Deci e un personaj care are o experiență foarte mare de viață. Da? Pajul de bâte. Un fel de a acționa, poate să fie. Acestui om este teamă de acest sfârșit și eu cred că are legătură cu acest rege, da? Cu acest bărbat. E foarte stresat acest om, orgolios, e cu gândul în trecut. Hai să vedem. Vizita, ghinionul, bani puțini și preotul. Aici e ca și cum cineva și-a pierdut încrederea sau cineva își pierde încrederea, cineva își pierde speranța, mai poate să fie. Ofițerul, căsătoria și o bucurie neașteptată. Aici e un personaj, repet, care vine foarte hotărât și e gata să lupte. Ce o să te mire? 2 de cupe. 2 de cupe, uite, o întâlnire de la suflet la suflet, poate să fie și o discuție mai sufletească. Tot 2-ul de cupe poate să reprezinte aici și o conexiune pe care o poți avea fie cu o persoană din familie, fie este vorba despre o persoană mai apropiată de inima ta.
Faetonul Regina de Cupe, o conexiune aici cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Surpriza are legătură cu cineva care vine către tine, cineva care îți propune un cadou, cineva care, uite, poate e o prietenă care vine către tine, poate de asemenea, poate are legătură cu cineva care te invită undeva anume, dar eu mai văd aici și o victorie foarte frumoasă. Cavalerul de monede. Surpriza are legătură cu o prietenă care vine în vizită și îți aduce ceva. Sau surpriza are legătură cu un cadou la propriu pe care îl primești. Uite, avem și justiția și 2 de bâte. Poate cineva aici îți propune o călătorie. Data de 22, foarte importantă. 2, 4. S-a întors o carte, 3 de spade. O persoană aici cu inima frântă. Cineva care îți spune niște secrete. Hai să vedem ce se temie. Inamicul și drumul. Cineva care te urmărește sau cineva care se uită foarte atent la drumul tău. Avem femeia, minciunile, gelozia și fidelitatea. O persoană care e mincinoasă. Avem vorbele, moartea și banii. Niște discuții pe care le ai cu cineva și discuțiile astea să știi că pleacă de la bani în special și de la niște minciuni. Veste, falsitate și gelozie. O persoană care a fost mințită, nu știu, poate ai o prietenă, poate ai pe cineva, nu știu, care a fost mințită. Da? Și persoana asta vine către tine. Hai să vedem ce spune acest oracol. Iubire! Iubire și iar iubire. Onoare. Onorează persoana iubită și vei vedea că relația ta va fi mai bună și veți deveni mai puternici împreună. Deci aici este despre a onora partenerul tău, este despre a respecta, este despre a-i fi alături în anumite momente. Și avem suflet, da? Sufletul tău se pregătește pentru reconectare. Ai încredere în acest proces. Poate să fie un fel de împăcare, din ce văd eu. Și avem și Cupidon, da? Cupidon e prin preajmă. Bun. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.